La Deci, facultatea de la tehnologie Politehnică. alimentară Da, trebuia să știe Eminescu. Nu trebuia să scriu o compunere. Erau mai multe teme. Eu am ales Eminescu, eu tamanul scrisesem la bacalaureat. Care e terminat Eminescu școala. cu cașcavalul, că nu înțeleg. Probabil că tu trebuie să-ți exprimi gândurile. Partea asta a râului, inginerii sunt cunoscuți că nu știu să se exprime. Păi eu tot am problema asta. Visul meu era, eu vreau să devin bucătar. Atunci era Institut Politehnic, Facultatea de Tehnologie și când vreau să dau documentele, domnul care primeam m-a întrebat, tu ai medalie de aur sau medalie de argint? La noi era sistemul de 5, atestatul meu era plin de 3, cum ar fi 6, 7. Dacă ai medalie de aur, ai șansă. Dar dacă de argint nu ai, dar dacă tare vrei, intră la orice altă specialitate de la Facultatea de Tehnologie și pistionam dacă înveți bine, te transferi. Și am dus să aleg, era tehnologia vinului, tehnologia pâinii și văd mașini și aparate industrie alimentare. Și n-am atras atenția la mașini și aparate. Numai la industrie alimentară, tehnologia industrială. A trecut compunerea, tema Eminescu, făcut... Stai